Neața! Este 19 iulie ora 6 și sfatul de carieră de azi este: nu companiile angajează oameni, oamenii angajează oameni. Da, networking-ul te poate ajuta când ești în căutarea unui job, însă dacă este făcut treptat, din timp și nu doar atunci când ești în căutarea unui job. Într-o lume în care suntem din ce în ce mai conectați, recruiterii folosesc rețelele sociale pentru a căuta candidați și candidații folosesc rețelele sociale pentru a căuta joburi. Prin rețele sociale, aici mă refer atât la varianta tradițională de recomandări de la proprii angajați, cât și la varianta digitală de platforme cum ar fi LinkedIn sau Facebook. Probabil că știați deja de LinkedIn, rețeaua socială pentru profesioniști, care leagă angajatorii de candidați. Însă și Facebook-ul poate fi de folos prin grupuri de interese pentru diverse domenii, categorii profesionale, prin grupuri de anunțuri de locuri de muncă sau prin paginile companiilor, care pot avea și o secțiune de joburi. Astfel, puteți afla despre diverse oportunități de locuri de muncă. Vreau să specific ceva. Chiar dacă să ai o rețea mare de contacte te ajută, asta nu înseamnă să o crești artificial. Nu trebuie să mergem către extrem. Networking-ul nu înseamnă să adaugi pe toată lumea în lista de contacte, astfel încât la final să ai o listă mare cu mulți necunoscuți la prieteni. Eu cred că networking-ul te poate ajuta dacă este făcut treptat, cu persoane cu care chiar ții legătura, care chiar să te cunoască și de care chiar te leagă ceva. Un interes comun, un obiectiv comun, un curs la care ați participat împreună, un eveniment la care ați participat, un proiect pentru care ați colaborat, o acțiune sau activitate pe care ați făcut-o împreună. Fă networking treptat, din timp, nu doar atunci când îți cauți un job. Însă, dacă ești în căutare activă de job, poți apela la lista ta de contacte pentru a afla despre o șansă. Pentru că până atunci ai fost în contact permanent cu profesioniști din domeniul tău de interes, care te pot redirecționa către cineva care își caută un coleg. Sfatul de carieră de azi: nu companiile angajează oameni, oamenii angajează oameni. Fă networking treptat, din timp, și nu doar atunci când ești în căutarea unui job.